Sunt Joy și bine v-am găsit la un nou episod din Sliterium. Suntem aici alături de câțiva. Salutare! Și o să jucăm Sliterium. Da. Dacă nu ne dăm împreună, ne pare rău, nu avem ce să facem, dar... Adică, nu avem ce să facem. Și să începem. Sunt roz. Ce porcărie. Și eu... Aparent nu suntem împreună la el, e primul keep left, la mine e brain. Și m-a apucat sughițul. Bă, dar tu cum ai... la fel ai și tu. Așa. Doar așa mergi. Și eu să... ne jucăm, da. Trebuie să mănânci alea mai mari. Da. Să dau mai mult. Mă scuzați pentru sughiț. Nu o să merg. Wow, ce mare e ăsta! Ștefi? Sper că am John? mers. Mă rog, Ce mari sunt ăștia. știu și eu ce sunt ăia. Wow, ăsta strălucește. Păi înseamnă că fuge. Adică apeși de 2 ori și fugi. Doar că îți pierzi din mâncare când fugi. Ce porcărie. De ce am fugit? Ai voie să te omori singur? Nu. Tare. Vreau și de astea mari. Da, nu! Play online. Și nu o să fie un episod foarte, foarte lung, dar o să fie un episod. Nu mă mai face să râd. Da, mamă, ce... Oh, nu! Oh, da. Mana. Ce buline acolo am lăsat. La tine cine e primul? La mine e... Scalarii. La mine e XX Bacon, mă rog. Scrie și mă rog sau... Nu. Eu am zis mă rog. Ce fraier, a murit. Ați văzut și voi, a intrat drept în mine. A murit unul mare! Am pățit și eu, chiar am omorât pe unii mari. Vezi că te... Le-am omorât pe la așa mare. Și eu mă uitam la tine și am murit. Pot să fiu mult mai mare de atâta. Deci eu mă uitam la câțiva și între timp am murit, n-aveam treabă. Vezi, nu? Ce mare eram! Deci, și ți arată și cât ai avut, uite, 1295. Eu am avut 8000. 8000 ai avut cel mai Da, mult? am și screenshot. Erai de la gras? Două. Am și screenshot dacă nu mă crezi. Te cred. Tu nu aici, era cam... Era să-l omor pe primul. M-a prins. Am scăpat. Știi că am încercat să mă omor acum singur? Păi poți să treci prin tine. Știu, tare. Dacă nu puteai, eu nu mă mai jucam jocul ăsta. Știu că am trecut de multe ori. Am omorât unul mare. Și încă unul. Eu vreau să mă... Am murit! Cât de mare sunt? Am avut 1400. Am lag, sunt prea mare. M-a omorât. Când mergi pe lângă aia mari care fug, ai lag. Fii atent. Sunt un șarpe boa. Știi că așa, eu uneori mă încolățesc așa în jurul unora și eu mor, că ei nu mai au ce să facă să se încolățesc. Uite pe picioare. Am avut 1565. Bă, dar n-am ce să fac, că dacă eu merg numai pe lângă de-aștia mari, că sunt numai de-aștia mari, jocul ăsta e prea ușor. Ai observat că dacă tu miști din deget, el se udă numai la degetul tău? Da. E obsedat de degetul tău. Vrea să-l mănânce.
Îmi place să-i omor pe ea mari, că sunt... Dar știi ce e nasol? Există, știi, John, unul care să fie atât de gros, uite. Da, Cât de lung și sunt mai, mult mai. Apoi, știi, bagă capul în tine și nu moare pentru că e mai mare decât tine. Există unii care sunt cam așa. Bă, vreau să te mănânc. Și Wow, da, și ăsta cam e atâta. Cam atâta există oameni atât de groși. Aia cu Heg. A murit. Am crezut că ai murit tu. Uite-l pe ăsta câtă mâncare lasă în urmă. Nu! A murit. Am dat cap în cap cu unul. Mă rog, cam atâta cu acest episod. Eu am fost John, el a fost Câva și vă zicem bye bye!